Cum ai făcut tu? Ai râs azi cu tremura pat. Da? Ce mi face? Aoleu, Da? Ce gânduri ai cu mine? criminale. Ai, iar așa de terorist? Da. Ia, zi tu. Ești bombă. Am zis, tata, tu ești terorist. Nu dai o replică. Nu e bine. Nu mai îmi face să râd. Ai buza crăpată? Da, rău. Trebuie să te supăr, deci. Hm? Trebuie să te supăr. Vezi cum ai râs. Să fac să râs. Da, hai să... Să fac Ne certăm puțin că Hai, doamne, deja... bună, până stare și gata. Stăm cu Ușor. Că ți nervezi. Sau nu Exact. te nervezi așa ușor. Nici chiar așa. Da. Ce se joacă? Cum? Ce se joacă? Ascunsea? Cred. Hai, eu mă ascund și tu mă caut. Ce? Eu mă ascund și tu mă cauți. Gata! Cam greu, nu? Vrei să te caut în altă parte? Dacă nu sunt la pâine, caută-mă la... Ce? Nu știai? Dacă nu sunt la pâine, caută-mă la ouă. Păi știi? Da. Da. Faci cu limba aia. Bă, cum de... În gură, orice împrejurare. No. Nu,